Salutare tuturor, bine m-ați la un episod aici cu Leo și cu Alex pe fundal pentru că nu l-am găsit. Și o să joc decât eu cu Leo. Așa. Sperăm să-i batem pe beți. Eu sper că vreau să iau ăla de acolo din centru de tot. 5 secunde. V-ați dus pe Ciokinski, băieți. Aproape full iron. Nu afară de 15 și buci. Hai că-s după tine, după tine. Ești după mine? Da. Și am și topor. Ai și topor? Uite ce am pe mine. Vino cu mine, vino după mine. Hai, vin acum. Tu vezi ce am, cum sunt? Da, eu nu prea am nimic. Da, tu vezi cum sunt? Uite, Hai să pun și armura. hai că te apăr. Uite ce am eu, Leo. Oh my god. Și-o lase pantaloni și alea, dar mi le luat tu. Uite un chest. Îl iau eu, bă. Ce spray de iron? Mersi. De iron? Da. Nu cred. Hai că ți-am lăsat ceva acolo. Bă, nu e chestul de iron. Ba da! Ești la chestul meu? A, nu ești la chestul meu, bă. Hai că... Bă, uite-te tu! Am sabia, așa. Vin după tine, hai. Bă, stai mă, unde ești? Hai că te văd. Uite ce am. Te văd. Uite ce am. Stai acolo. Mai trebuie o... Stai acolo că te văd. Hai, bine, fraier. Bă, tu ești ăsta? Da, tu ești ăsta. Stai, bă, Uite un chest, uite un chest. Hai la ăsta. Uite două chesturi, what the... Ăla l-am luat eu. Bă, ăla din spatele tău. Hai la ăsta, bă, hai la ăsta. Stai că mai vezi, nu stai acolo. Boost de iron, full iron, baby. Full iron. Te omoră? Hai, bă, vină cu ăla. Mă, bă, tu, frate, Albert, ajută-mă. Păi tu nu erai după mine? Nu, m-a bătut. Păi de ce nu veni nici cu mine? Ajută-mă, tu unde fugi? Că ăsta e mai praf decât tine. De ce nu veni nici cu mine? Leo, unde ești? Ba, în cuine. Da. Cum te cheamă? Cum te cheamă? Nu știu, dar... A, bă, ieși și intră din nou. Ca să ne parăm cine. Uite fraierul, he. Stai să intru. Din pana mea. Cele. De drip. 3 diamante și stick. Unde ești? Stai un pic, unde? Cum te cheamă? Băieți. Stai să scriu ceva în chat. În chat se zice. În chat, zic eu. Ce scris? Îmi trebuie crafting. Du-mă în mid. Să alunești. Du-mă în mid. Stai, nu mai ieși, tu stai că ieși eu. Du-mă în mid. Du-mă, băi, în mid. Scrie ceva în chat. Nu vă găsiți? Am scris. Nu ești? Ia, stai. Nu ai scris tu, tu ai scris niște cifre, niște litere la întâmplare. Da, ești tu aici. Eu mă duc să-mi crafte sabie de diamond. Nu poți să te crafti, nu poți să-ți craftezi. Cum să nu? Nu poți. Eu nu mi-am craftat sabie din iron. Nu? Da? Logic. Unde ești? Stai să intru. Nu o să ăla. Quest 2, 3, 4, 5 mi se pare. Ce skin ai? Da, ăla din story mode. Unde ești? De care? Ăla cu, nu știu, uite-l. Hai la kids, unde ești? Cum? Kids? La kit-uri, mă. Eu încerc să caut mid-ul. Hai, mamă, să intrăm amândoi. Stai, 3. Stai, mă! 3, 2, 1 și... Nu că după, îi zic și eu că sunt pe afară. Am scris alul, gata, te văd! Gata, ești cu mine! Unde ești, picul? Nu e de dus, ești, bă! Uite, salut! Stai! Unde ești? V-ați găsit, băcilor? Scriu G,
Scriu Leo, scrie Leo. Da, nici mine, uite, scrie Leo. Hai la kituri. Stai. Suci. Aici. Unde ești? La... Ești fără de canal? La kituri. Gata, uite, gata. Uite, stai. Da, hai. Ghiuțule, stai. Pe care intrăm? Uite. Stai să fiu și eu de acord cu minigame-ul. Bă, stai mă un pic, uite sus acolo la Pe join. Maobas... Stai, nu. Da, Maobas 9 ăla. 3, 2, 1 și... Nu merge. Stai, hai să intrăm. Intră, forțează. Intrași? Nu încă. Am intrat. Stai că mă tot resping hackerii, cred. Uite-te și tu ce mă respingi atâta. Așa. Am intrat. Bagă-ți-l repede. Leo, unde ești? Nu te văd. Nu știu, sunt pe undeva pe aici, nu știu. Da, uite-te, bă, du-te mă, nota. Pe că nu ți se închisă. Ghiuțule. Nu, hai mă că joc și așa, nu fac. Ia vezi, ești cu mine? Da, mă, Leo. Ia. Îți scrisă, nu Leo. Nu, eu m-am Stai că nu scrisai. Lasă că ești cu mine. Că dacă ne băgă... Scrie tu ceva. Alex, unde ești? Sunt pe mapa aia cu luminițe și cu o scară. Da, asta. Da. Unde ai început să mic, da? Că tu ce... Ia mai scrie o dată ceva încet. Stai că începe meciul. Scrie ce? Iar mă sun. Și pe mine la fel. Uite că nu joc. Dă-te încolo. Deci, frate, știi cine mă sună? Pop. Leo, vină încoa. Unde ești? Pop sau Dumi mă sună? Hai la scara asta. Pe mine mă sună Dumi. Unde? Când acum te sună? Da, mă sună continuu, mă sună de vreo 5. Uite, întoarce-te, deșteptele, tu ai un topor în mână. Da, am un topor. Vină, uite-mă. Unde ești? Vină, uite. Bă, da, eu sunt ca un fel hacker. Mergi în față, prostule. Cu spatele, nu Aici? Încă? Loc? Uite-mă. Ăsta ești tu? Îl ai păsat. Fugi, că vin haterii. Hai, vin aici! Am fugit la naiba. Ați fugit amândoi? Păi ne pierduram, că Leo se duce ca idioții cu sângața. Bă, vină mă aici, că mă bate unul full iron! Tu ești la de sus. E Leo sus și dau aia, toți trei. Ajută-mă, hai că l-am aruncat jos. Acum îmi pun armura fratele meu grăsan, mănânc niște chestii. Este, mă, l-a bătut! Să moară beta. Dă-și mie dacă ai ceva dublură. Marș, mă! Dublură, frate. Cine-l bătut pe ăsta? Dacă ai dublură, îmi dai. Da, m-a bătut unul. Nu te cred. Full dai mă care era? Lairan era? Văd un cestulean. Alex! Unde ești? Sunt în luptă? Încă mie? Băi, am stat jumătate. După mine! Hai de pana mea, sunt 10 în deathmatch. Aha, alu Pigus. Alex! Oi, bă, Alex, tu ce faci? Bă, da, voi ce stați mereu? Nu mai joc, bă, cu tine, du-te în mod. Nici cu mine, nici cu mine. Hai, Lex, noi dai. Îți zic că ajută-mă și te cași pe tine, pe tu, fără armură pe mine! Am dat-o poison, fraierul. Ce idiot! Bă, stop!